Maria trăia cu frici mari. Era și teamă să iasă din casă. Și mai ales credea că un grup de femei n-are nici cum, nici cu ce să o ajute. Era convinsă că e doar un loc unde ascultă femei care doar se plâng și își pierde timpul. Dar a decis să încerce și a descoperit că nu e singura care are aceste frici. Și spre surprinderea ei, poveștile celorlalte femei erau și poveștile ei, iar poveștile ei erau și poveștile celorlalte femei. Iată ce schimb! Astfel, împărtășindu-și propria experiență, a devenit automat și sprijin pentru celelalte femei. Astăzi, Maria știe câtă putere și cât sprijin primește din acest schimb. Când a ales să iasă din casă și din tiparele ei, a descoperit că poate să transforme frica în puterea și resursa ei. Tu ce alegi? Scrie: vreau să fiu regină. Dacă te-ai săturat de suferință, de oboseală și vrei să-ți iei puterea înapoi,